Copiii sunt cea mai valoroasă resursă a lumii și cea mai mare speranță a ei pentru viitor, a afirmat John Kennedy. Grădinița Gosen prețuiește această valoroasă resursă a omenirii ca un dar din partea Creatorului. De aceea venim în sprijinul părinților, oferind servicii de educare și îngrijire timpurie a copilor de vârstă preșcolară cu multă pasiune și dăruire în colectivitatea grădiniței. Îmbinând area curriculară, ce include activitățile pentru dezvoltarea personală, jocurile și activitățile liber alese și activitățile pe domeniile experiențiale, cu area de activități extracurriculare, mult iubite de copii, preșcolarii au parte de formarea deprinderilor de bază comportamentale, emoționale, sociale și educaționale. După cum găsim în Curriculum pentru Educație Timpurie 2019, o educație timpurie coerentă în toate mediile implicate, familia, grădinița, comunitatea, reprezintă contextul necesar unui echilibru între aspectele socio-emoționale, învățare și starea de bine. Astfel, alături de familie, grădinița are misiunea de a dezvolta o investiție pe termen lung în viața preșcolarilor, după cum spunea și Vernon Gant. Chiar dacă le dăm copilor să mănânce azi, trebuie să-i hrănim și mâine. Dacă îi îmbrăcăm azi, trebuie și mâine. Dar dacă îi educăm azi, îi educăm pentru toată viața. Grădinița cu program normal Gosen Arad și-a deschis porțile pentru întâia dată în toamna anului școlar 2002-2003 pentru a primi cu multă căldură și afecțiune micii copii gingași și fragili, nerăbdători a începe viața preșcolară. Printre ei mă aflam și eu și mi-amintesc cu drag de primele momente petrecute în această grădiniță. Dar iată că timpul a trecut, iar acum ne aflăm la împlinirea a 20 de ani de activitate în cadrul grădiniței Gosen, ani de dezvoltare și progres, ani de muncă și efort, ani de pasiune și dăruire în tot ce a însemnat creșterea grădiniței de la un an la altul. Grădinița Gosen astăzi e o grădiniță frumoasă, plină de entuziasm și veselie, în care ne formăm unii pe alții. Noi preșcolarii, dar și preșcolarii pe noi. Mulțumim lui Dumnezeu pentru protecția și susținerea sa în decursul acestor 2 decenii de activitate. Fiecare an școlar a avut parte de provocările și biruințele lui, dar cu ajutorul Domnului am trecut cu bine peste fiecare obstacol și ne-am bucurat împreună pentru fiecare reușită. Continuăm activitatea grădiniței în nădejdea unui viitor mai bun pentru educația preșcolarilor noștri. Învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Scopul asociației a fost de a deschide o grădiniță în care copiii noștri să poată învăța într-un climat creștin, într-o instituție de învățământ acreditată, în care să fie dotările necesare, condițiile necesare, dar și climatul spiritual de care au nevoie. Chiar dacă au fost anumite piedici, anumite sacrificii care s-au depus din punct de vedere material, a lucrărilor care s-au desfășurat, din punct de vedere educației care s-a dat acestor copii, ne bucurăm de rezultatele care sunt până acum și dorim și în continuare să ne implicăm, să susținem activitatea aceasta și dacă Domnul ajută chiar extinderea grădiniței cu mai multe grupe. Și așa cum este scris în Daniel, capitolul 12, cu versetul 3. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble în neprihănire vor străluci ca stelele, în veac și în veci de veci. Dumnezeu să binecuvinteze toți copiii ca să fie ca niște stele care să strălucească în veci înaintea lui Dumnezeu și cei ce se ocupă de învățătura acestor copii și ei la rândul lor să fie niște stele care să strălucească pentru totdeauna în fața Domnului. Amin. Porțile grădiniței Gosen s-au deschis în toamna anului 2002, ca răspuns la nevoile comunității și ca rezultat al implicării unor oameni cu viziune care au înțeles că educația preșcolară realizată cu profesionalism și cu un înalt standard moral este esențială ca punct de plecare în traseul educațional al copilului. Activitatea grădiniței a început cu 2 grupe de preșcolari și un număr de 40 de copii.
Împreună cu colega mea ne-am străduit să ne îndeplinim bine rolul de educatoare, conducând copilași în experiențe de învățare, încurajându-i să participe la activitățile creative, motivaționale și de pregătire pentru școală. Activitatea grădiniței s-a dezvoltat în următorii ani pe mai multe planuri. Numărul solicitorilor a crescut, de aceea în toamna anului 2007 s-a deschis o a treia grupă. Baza materială s-a dezvoltat de la an prin efortul și dăruirea educatoarelor și prin contribuția financiară a susținătorilor. În iunie 2005, în urma deciziei Inspectoratului Județean Arad, am primit autorizația de încredere aprobată de Ministerul Educației Naționale, iar în luna mai 2010 am obținut acreditarea grădiniței. Mulțumim tuturor celor care ne-au susținut și ne-au încurajat, în special părinților, pentru încrederea acordată, devenind astfel parteneri în dezvoltarea fizică, morală și intelectuală a copiilor lor. O societate puternică are la bază o educație deosebită, bazată pe principii și învățături sănătoase. Educația copiilor într-un mediu creștin crește șansa reușitelor în viață, prin faptul că beneficiază de o bună temelie a cunoștințelor biblice. Împăratul Solomon atrage atenția asupra unui aspect foarte important, și anume, în Proverbe 4:23 scrie astfel: Păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies izvoarele vieții. Orele petrecute de copii în anturajul educatoarelor au imprimat în mintea lor o multitudine de sfaturi, conform cu mențiunea din Proverbe. Personal am observat la copiii mei atitudini și obiceiuri bune care au fost însușite în cadrul orelor petrecute la grădiniță. Îmi doresc ca lucrarea din cadrul grădiniței Gosen să prăbușească în continuare și cât mai mulți copii să beneficieze de sfaturi și învățături biblice. Dumnezeu să vă binecuvinteze! În calitate de reprezentant al Bisericii Betel, în relație cu grădinița Gosen, doresc să menționez cu libertate că biserica asigură climatul spiritual de creștere a membrilor ei, inclusiv a copiilor în toate etapele de dezvoltare, atât spirituală cât și personală. Dar pentru că timpul petrecut la biserică este mai scurt decât la grădiniță, în cazul copiilor mici, un rol însemnat, aproape la egalitate, îl are și grădinița. De aceea ne bucurăm de toate facilitățile grădiniței, dar și mai mult de implicarea plină de dragoste și profesionalism a conducerii, respectiv a educatoarelor, din cadrul grădiniței, fapt ce se poate vedea în comportamentul copiilor, dar și în numărul tot mai mare al cererilor de înscriere a copiilor la grădinița Gosen. Până în prezent, biserica a susținut și va susține în continuare activitățile grădiniței în toate domeniile ei. În calitate de părinte care are copiii înscriși la această grădiniță, redau o experiență grăitoare avută cu unul din copiii mei. Dimineața l-am rugat pe copil să rămână acasă pentru că era destul de obosit, iar el mi-a răspuns: nu pot. Astăzi ni se prezintă un experiment la grădiniță, trebuie să fiu prezent. Copilul a fost bine informat, dar și bine motivat. Și pentru toate acestea spunem cu bucurie: Ebenezer, până aici Domnul ne-a ajutat. Amin.